Vreau să spun câteva cuvinte. Am să încep, în general, se începe cu, la sfârșit cu mulțumire. Eu o să încep cu mulțumire la început. Așa vreau întotdeauna să încep cu mulțumire. Mulțumim foarte mult, Părinte, pentru prezența dumneavoastră. Mulțumesc foarte mult, doamnei director și director ajung, doamna Cipotar și doamna Ipusral. Mulțumesc aparatului primăriei, pentru că primăria Sfântul Laurent, prin aparatul de specialitate, a reușit într-un an, atât într-un an, să finalizeze lucrări de execuție la aceste unități școlare. Vreau să spun că lucrările de execuție la această unitate școlară au durat un an și două luni de zile. Cred că este una dintre investiții la nivel de țară care se finalizează într-un termen foarte scurt. Copilași, ce vreau să spun? Creșterea dezvoltării, creșterea voastră ca individ, creșterea, dezvoltarea procesului instructiv educativ din cadrul unei unități școlare se datorează în general pe două criterii. Creșterea procesului educativ se bazează pe un profesionalism de calitate a cadrelor didactice, iar în Comuna Sfântul Laurent avem astfel de cadre didactice și dezvoltarea infrastructurii de bază. Aveți aceste două criterii, iar voi acum nu aveți decât puterea să învățați, să vă dezvoltați ca și individ. Să aveți grijă de unitatea voastră școlară. Este greu să vă treziți de dimineață, dar este un lucru benefic. Mulțumesc tuturor cadrelor didactice, mulțumesc tuturor care s-au implicat în lucrări de execuție aceste unități școlare. Doamna director, vă dau cuvântul pentru câteva minute. Bună dimineața și bine ați venit la deschiderea unui nou corp de clădire. Astăzi este considerăm o zi memorabilă. Se deschide un nou edificiu. Beneficiarii direcți ai acestui proiect inițiat de Primăria Sânduleni și Consiliul Local Sânduleni sunt elevii de la ciclul gimnazial al Școlii Sânduleni. Mulțumim de această cale decidenților locali care au avut o mare contribuție și au în continuare la dezvoltarea și formarea voastră ca elevi, deoarece principalul avantaj al deschiderii acestui corp de clădire îl constituie învățarea într-un singur schimb în program de dimineață. Nu trebuie să mai reamintesc beneficiile învățării de dimineață. În primul rând veți avea mai mult timp pentru teme, dar și pentru relaxare. Veți fi mai în siguranță, veți avea mai mult timp de odihnă. Dimineața vă puteți concentra mai mult, memoria crește și astfel sperăm să înregistrați rezultate mai mari la învățătură. Sperăm ca cu această ocazie să fiți și mai atenți, mai cuminți, mai odihniți, să participați cu interes, iar școala să devină mult mai atractivă pentru voi. Încă o dată, mulțumim domnul primar Clopotaru Petre pentru inițierea acestui proiect, pentru eforturi, pentru obstacolele depășite și pentru realizări. Urez mult succes elevilor, cadrelor didactice care vă vor însoți pe parcursul activităților și tuturor părinților care vă sprijină și vă susțin. Părinte, vă rog, o binecuvântare. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenești și pe toate le împlinești, visierul bunătăților și dătătorile de viață, vino și te tălășluiești într-un noi și ne curățești până de toată întinăciunea,
și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu toți, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum a sosit vremea care sfințește pe toți și ne așteaptă dreptul judecător. Și te întoarce suflet de către pocăință, ca desprânata care cu lacrimi striga, Doamne, miluiește-mă! Hristoase, cel ce ai revărsat cu curgeri mare izvorul tămăduirilor în biserica cea prea curată a Fecioarei, Doctorul sufletelor și al trupurilor noastre, îndepărtează astăzi prin strofirea binecuvântării Tale toate bolile celor neputincioși. Fecioară, ai născut neispitită de nuntă și Fecioară ai rămas, Maică nenuntită născătoare de Dumnezeu Marie, roagă pe Hristos Dumnezeul nostru ca să ne mântuiască pre noi. Preasfântă născătoare de Dumnezeu Fecioară, îndreptează lucrurile mâinilor noastre și cere iertare păcatelor noastre când cântăm noi cântarea cea îngerească. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului Tău. Sfânta Evanghelie cea de la Ioan Stire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să-l aminte vremea aceea să sfânt Iisus în Ierusalim, iar în Ierusalim încă poartă o leră uscălătoare care se merge pe vrește Betesda, având cinci pridvoare. În aceste zăcea mulțime multe de bolnavi, ori și că puscați așteptând mișcarea apei. Deci un înger al Domnului se cura la vreme scălătoare și tulbura apa. Cine intra întâi după tulburarea apei se făcea sănătos, ori de ce boală era cuprins. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pace de sus pentru puterea Sfântului noastră, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfântului Dumnezeu Biserică, pentru unitatea tuturor, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta, puterea și lucrarea și venirea Sfântului Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Ca să se pogoare peste apa aceasta, lucrarea și curăstoare, trimite-mi pe Sfântului Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta, mântoare, sfântoare, toată puterea și potrivită, Domnul să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să trimite-i harul, izbăvești și preocuparea lui Doamne, Domnul să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru toți care au trebuit să-și ajutor și forțe la Dumnezeu, Domnul să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să ne rugăm noi cu luminarea cunoștință, prin trimece de ofință, Domnul să ne rugăm! Doamne, miluiește! A Dumnezeu nostru să ne arată pe noi fi moștenitorul părăției sale, prin gustare să rupem cu această apă sfințită, Domnul să ne rugăm! Doamne, miluiește! Ca să ne mizuvezi noi toate cazul, mânia primești nevoia, apă rământuiești, mânia și ne păzești pe noi Dumnezeule cu harul Tău! Doamne, miluiește! Prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita, stăpâna noastră, născătoare, Dumnezeu și Părfitoare Marie, cu toți sfinți o pomenim! Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! De noi înșine și unii viață și toată viața noastră lui Hristos, Dumnezeu să o dăm! Ție, Doamne! Să ție spune toată slava, cinstea și chinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și în vecii vecilor! Amin! Domnule, să ne rugăm! Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru cel mare, în sfat și în atâlnul cu făcătoria toată făptura cea văzută și cea nevăzută, cel ce păzește, așa să mântuiești, tu ai vrea tot ce vezi pe tine,
păzesc poruncile tale, cel primești lacrimi și nemulțile a tuturor și unde voi tu pentru aceasta ai venit închid, te rog, nu cu nălucirii pricușându-ne pe noi. Sunt adevărată mă drăguță că-ți ghiat, te-ai făcut sănătoși, te-a cost, nu mai greșești, știind că știi închid, ai făcut ochi sănătoși, porți să-ți vezi și putai pe lucrurile vreați cu lumina. Că-l cioplești banii, padre și pătrâni și pătrânești mare și sărat acestei vieți și îmbrăznești fără grele purtate al plăcerilor. Însu, subitorul de oameni, părate, cine ne dă-l nouă să purtăm vești până lumina ca să vadă în apă și în duc. Și acum trebuie Harul vrea Sfântul de viață, Bucătorul care să trești toate din cea apa aceasta. Amin. Și acum trebuie Harul vrea Sfântul de viață, Bucătorul care să trești toate din cea apa aceasta. Amin. Și acum trebuie Harul vrea Sfântul de viață, Bucătorul care să trești toate din cea apa aceasta. Amin. Prin gustare să răpe cu această apă, Sfântul să trimite nouă binecuvântarea ta care spală înținăciunea patrimilor. Așa ne rugăm, cercetează-ne ptița noastră, putem și stămâni și la ta bolii noastre deși. Pentru că cine prea curat, prea putea să-mi scoară Dumnezeu și Părăcioară Maria Cuteri și viața făcătoare cu folosințele cinstii părături puteri. Pentru că cine cinstii prorocii, prorocii de mărcători și pătăriți Torlioan, ale Sfântului Stelian, oprotitorul copilor, că Sfântă Sărbătoare să vă șumasă o prozbinților. Și păzește, Doamne, pe trepecioși și robii tăi ce sunt de față și acești colat, dându-le lor sănătate, suflet și trupul și plăci toate fucioase, ca să ieși școlii aceste creștine care sunt fii toate milostivi. Adu-ți aminti, Doamne, toate episcopiile pe care te învață cu la divor, tot cine preoțește de călugărește mântele lor. Adu-ți aminti, Doamne, de cei ce ne urăsc de cinci și ne iubesc de frații noștri care vrește sau de față, de cei ce pe Dumnezeu că s-au lucrat aici ne-au forțat nouă, ne vrem să ne rugăm pe Dumnezeu. Adu-ți aminti, Doamne, și de frații noștri care sunt robii în supărări și necazuri și mirești pe Dumnezeu la ta, izbăvind toate nevoia. Că tu ești zvolul, tău mântă și tu astăzi, nu ți-l lăsăm. Împreună cu efortul al tău, Părinte prea sfânt, și bun de viață, Făcătorul tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta, biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. Și cu crucea ta păzește pe poporul tău. Mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta, biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. Și cu crucea ta păzește pe poporul tău. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care e binevoit, a intrat sub acoperământul vamei, Sacheu, și te-ai făcut mântuirii lui și a toată casa lui. Însuși acum păzește-ne vătămați de toată răutatea pe acești școlari care vor învăța aici și aduc rugăciuni prin noi nevrednici. Binecuvântui pe dânsii și școala aceasta și păstrând totdeauna viața lor nemântuită, dăruindu-le cu îndestulare toate bunătăți spre folos prin binecuvântarea ta. Că ție cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea preumșevărul tău, Părinte prea sfântul și pur de viață, Făcătorul tău, Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, care într-o cele înalte locuiești pe cele sperite privești, cei ce binecuvânta casă lui Laban cu intrare lui Iacov și casa lui Putifar prin ea lui Iosif. Cei ce binecuvânta casa lui Abidar prin aducere în ea chivotul legii și în zilele venirii tale, trupul său astăzi de nostru, ai dăruit mântuirii casă lui Zacheu. Însuși și binecuvintează și sfințește și curățește școala aceasta cu frica ta și întărește pe cei ce vor locui și vor învăța în ea și îi păzește nevătămați de cei potrivnici și le trimite binecuvântarea ta din înălțimea locașului tău și binecuvintează, Doamne, și înmulțește toate bunătățile în școala aceasta. Că se vine animii lui și ne mântuiește astăzi, nu se slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Domnule primar, doamna directoare, viți copii, îi mulțumim lui Dumnezeu, în primul rând, că a venit această idee, domnului primar, de a mai făcut un corp de școală, pentru că e minunat ca voi, cei după amiază să învățați dimineața, așa cum a spus și doamna directoare, aveți după amiază la liber și la teme și la relaxare și la alte lucruri. Și chiar am fost înăuntru și am văzut că e un corp de școală foarte frumos, foarte bine dotat și îi mulțumim domnului primar pentru treaba aceasta. Multe lucruri sunt de făcut în comună, dar biserica și școala e cele două puncte, când trece cineva pe aici așa, vede o școală frumoasă, vede biserica frumoasă și celelalte lucruri toate cât mai trebuie să făcuți acum, sunt toate pentru noi. De aceea noi să ne bucurăm de ele, să le păstrăm
noastre să venim cu toată dragostea aici la școală. Nu vă mai țin pentru că ați înghețat. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să puteți învăța, să vă dea Dumnezeu sănătate tuturor cadrilor și celor de la primărie care ați contribuit la lucrarea aceasta frumoasă. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare parte. Amin. Dacă îmi permite să completez când a spus părintele, copii, un primar întotdeauna este foarte criticat, că ar fi trebuit să facă ceva și nu a făcut acel ceva. Trebuia să facă, școala asta a făcut-o nu știu pentru cine. Vreau să spun, copii, cea mai importantă este educația. Școala este cea mai importantă. Un drum de un kilometru, spre exemplu, această școală s-ar fi putut face un kilometru de asfalt. Dar între un kilometru de asfalt și o școală, prefer o școală pentru că educația este cea mai importantă. Iar voi niciodată nu o să fiți dezvoltați ca și individ doar prin educație. Vreau să-i mulțumesc și doamnei director, iar din nou, doamnei director principal și doamnei director ajung. Doamnei director ajung, dacă vreți să ne spuneți câteva cuvinte, că știu că anul trecut v-a implicat foarte mult și anul acesta în... Având în vedere că astăzi sărbătorim pe Sfântul Stelian, Înfrătutorul Copiilor, cred că este unul dintre cele mai importante momente pentru copii și din viața noastră a comunității, să deschidem o nouă școală, un nou corp, așa cum spunea și doamna director, și voi să vă bucurați de tot ceea ce este în interior. Mulțumesc tare, tare, tare mult! Din 2016 și până în acest moment, domnului primar, care a fost alături de mine atunci când a trebuit ca să începem ceva și să ducem la bun sfârșit. Ce să vă zic, este un moment important, o binecuvântare pentru comuna noastră, pentru noi toți. Să-i mulțumim lui Doamne, Doamne, și să ne dea Dumnezeu la toți înțelepciune, putere, răbdare și multă dragoste să avem între noi, astfel încât indiferent de ceea ce apare între noi, să putem prin dragoste să răzbatem și să mergem mai departe. Vă văd înghețați, mult, mult succes, Doamne ajută și fie ca Sfântul Stelian, ocrotitorul vostru și al mămicilor, să ne ajute în viitor pentru mai bine. Doamne ajută! Aș mai adăuga și eu câteva. În interior vă așteaptă spații de educație elegante, primitoare, cu o bază materială modernă. De aceea v-aș ruga și aveți datoria morală să păstrați frumusețea acestor săli de curs pentru a beneficia cât mai mult de ele, să le mențineți funcționale și să le puteți preda în aceleași condiții colegilor voștri de la ciclu primar care vor urma. Mult succes! Mulțumesc! Încă o dată felicitări domnului primar! Se binecuvântează, se sfințește școala aceasta, nu șocă cu această apă sfințită numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin! Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. Și cu crucea ta pădește pe poporul tău. E binecuvântează și cu școala aceasta, pe aceasta, apă sfințită numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mai bine din profesoare sau din învățătoare, sunt mai bine. Mai chemați pe care să la primărie. Așa, păstrați-o, luați și crema să nu cadeți, eu l-am... Văzut! Da. Fiul și al Sfântului Duh. Amin!
binecuvintează să și plasă aceasta pe aceasta apă Sfinții Drumele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Amin.